Vă mulțumim frumos că ați venit într-un număr atât de mare, alături de cea mai longevivă acțiune a Centrului de Creație, Festivalul de Date și Obiceiuri de Iarnă din Săvun din Oameni Buni, a 47-a ediție. Înseamnă că îl iubiți, că îl prețuiți, că îl așteptați an de an. Vă mulțumim pentru numărul mare cu care ne-ați întâmpinat și în acest an. Le mulțumesc frumos colegilor mei de la Centrul de Creație pentru toată munca pe care au depus-o. Dacă dumneavoastră sunteți sute, poate mii astăzi în fața noastră, să știți că noi ne puteți număra pe degete. Suntem puțini, dar cu determinare multă și cu dorință de a face lucruri, de a construi și de a arăta că Botoșanul este într-adevăr un loc cultural. Este un loc în care avem foarte multe lucruri cu care putem încă să ne mândrim. Îmi place să spun că tradiția nu este venerarea cenușii, ci transmiterea focului. Și asta încercăm și noi să facem, din generații în generații, să ducem mai departe o moștenire spirituală, identitară, pe care am moștenit-o și pe care suntem datori să o ducem mai departe. Îi felicit pe toți coordonatorii formațiilor care vor urca astăzi pe scenă. Le mulțumesc că, iată, la minus câteva grade, sunt alături de dumneavoastră să vă încălzească sufletele și asta îmi doresc, ca pe parcursul întregii zile să ne încălzim cu toții sufletele. Centrul Județean pentru Conservarea și Promovarea Culturii Tradiționale din Botoșani, o instituție publică aflată în subordinea Consiliului Județean, suntem recunoscători doamnei președinte și tuturor oficialităților care ne sprijină și ne ajută ori de câte ori avem ocazia. Aș vrea să mulțumesc tare mult tuturor structurilor de ordine care au făcut posibilă o bună desfășurare a activității de astăzi. Mulțumesc Inspectoratului Județean de Jandarmerie Botoșani, Inspectoratului de Poliție Botoșani, Poliția Rutieră, Poliția Locală, ne sunt alături, Inspectoratului de Situații de Urgență Județean și tuturor celor care sunt parte din această frumoasă poveste a Festivalului de Date și Obiceiuri de Iarnă din Botoșani. Vă doresc o zi